Asta las bine. A intrat Aurora. Cine? Aurora. Nu are și așa. Seara, dar cred că nu. Uitați, sunt acolo vreo 3 băieți. Să vină unul să ne ia florile. Și de aici până acolo. Păi le-am cumpărat și noi să le dăm acolo, nu? Ce Dumnezeu. Stai, domne, să întreb care nu poate parte. Ce mai e bună de la de cortului să nici acolo? Avem noi? N-are voie. Nu, deci să n-au voie. Da, la mail o să facem bine. Hai, unde sunteți, mai? Hai, gata. Unde Oni? Stai că uite o doamnă aici. Da? Nu, și e cald afară, e bine. Hai că coboră. Mor cumva? Mori? Înregistrezi? Dăm caseta cealaltă, te rog. Dacă Dăm mori, asta. mori. Ce vrea Dumnezeu, dacă mori. Băi, dar să nu-ți familia dacă mori. Nu. De unde sunt? N-aveți de ce să muriți tot. Și toate vor trece, dar împărăția lui este o împărăție veșnică. Cine nu are pe Fiul, are pe Tatăl. Cine nu are pe Fiul, nu are pe Tatăl. Iată, Sfânta Scriptură spune că la Tatăl putem ajunge doar prin Fiul, prin Domnul Iisus Hristos. El despre care Ioan Botezătorul a spus, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. El va veni în lumea noastră să ne ridice păcatul nostru, să ne zbăvească de moarte veșnică. Căci plata păcatului este moartea, dar darul fără plata al lui Dumnezeu este viața veșnică în Domnul Iisus Hristos. Ajutați-mă, Domnul! Ajutați-mă, Domnul! Ajutați-mă! Ajutați-mă, Domnul! Acolo, acolo.
Dumnezeu a dat Doamnă pocăință ca să aibă viața, să ne aibă pe Domnul Iisus Hristos. El este Fiul Dumnezeu, El este calea, adevărul și viața, este pâinea vieții, este Împăratul Împăraților, este Domnul Domnilor. Și dacă mulți zic cine ne va arăta fericirea, tu și eu poți alege să spui: o, Doamne, fă să răsară peste noi lumina feței Tale, Doamne. Tot vrei mai multe bucurii în inima mea decât a lui când te mântuiește rodul grâului și al vinului. Eu mă încurc și adorm în pace, căci numai Tu, o Doamne, îmi dai liniște de plină în locuința mea. El este odihna sufletului nostru, El este liniștea aceea care întrece orice închipuire, El este pacea, nu așa cum o dă oamenii ca să se înspământe sau să le fie frică. În dragoste nu este frică, Dumnezeu ne zbăvește de frica morții, El ne dă o nădejde vie, slăvit și binecuvântat să fie El. Sfânta Scriptură spune că nu s-a dat un alt nume sub soare oamenilor. Haideți cu... E și dânsul prigonit. Și dânsul? Da. Păi de unde? Că dacă n-am luat... Eu aș vrea să ne dați împreună. A trecut mama rândului și Și bate joc de nou. am fost supărat, dar am ieșit un pic acolo și le-am împins în partea asta și am făcut joc de noi. Deci, în conectare cu lumina, Părintele Arsenie Boca, 1,50 leu este ziarul, este ediție specială, măcar să uitați, rog frumos, 1,50 leu de bani.